Salutare toată lumea, numele meu este Alex și astăzi facem un nou episod, un prim episod de Splix. Că na, am văzut multe episoade pe YouTube. Sunt eu cu un verde ăsta frumos. Da, eu sunt foarte bine. Bun. La joc. L-a rupt. L-a rupt. Și am mai încercat să filmez. Oricum, mă rupea lagul. Deci mă rupea lagul în două. Bă, ce vrei tu să faci? Bum. Te-ai fript. What the fuck? Deci vedeți cum e lagul? LOL. Bun. Hai că e unul lângă noi, facem praf. Praf și... Bun, mai încă unul. Hai că e din ce în ce mai bine. Ok, bun. Și acum începem. Puțin cu câte puțin. Lepa fratello, vino. Haide bă, că ăsta are mișcări de judo. Și ca bum! Cum s-a dus? Da, am văzut că era unul. Iete lagul. Ok. Am văzut că era unul pe aici. Hai că încep de aici. Ok, dar nu știu pe unde o fi ăla. Pot să mă direct pe mapă. Mamă, mă rupe. Nu? E fraier și... E fraier? A fost fraierul, oameni buni. Mulțumesc frumos. Mulțumesc frumos că ești atât de fraier, domnule. Cream și eu că e tot de aceeași culoare. Fuck me. Da, și după cum puteți. LOL, no! Oh. Da, o să vă las un link către joc în descriere. Mă, dar niciun noroc n-a fost la fel ca primul. S-a dus tot. Ia, uitați scări, uitați scări. Și... hopa! Ce vrei să faci? Nu mă prind. Da. Bun, merge la... Deci uitați-vă pe mapă unde sunt eu. Acolo mergem noi la celălalt. Uitați-că fraierul ăsta. Jup. S-a dus. Din păcate. Aha, bun, uite-l pe ăsta sus. Repede, gata.
nice! Nice! Frate, ce mișcări de judo are. Nu, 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 nu! Ia curba! Mamă, mamă ce lag! Se vede că tot mă pot descurca. Mă, dar asta e cam mare. N-ar fi frumos el să moară. Da, ar fi frumos. Așa, bun, luăm și din partea asta. Okidoki. Cam atât. Ok. Mă, dar asta cât de mare o fi? Gata. Sper să nu mă facă... Simplu. Easy peasy. Bine, acum măresc atât de mult. Da, eram sigur. Da. A fost un episod foarte, foarte scurt. Păi da, cam atât. Acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, dați like, să vă abonați. Eu a fost Alex și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!